Bună, dragilor! Bine ați venit pe canalul meu! Eu sunt Beatricia. Astăzi vă invit să pregătim împreună oladii, niște clătite extrem de pufoase care și-au originea în Rusia. Noi le mai spuneam și blinele și este un deliciu cu care bunica mea des m-a alintat în copilărie. Există multe variante de a pregăti oladii. Ele se pot pregăti pe bază de chefir și bicarbonat de sodiu, se pot pregăti cu iaurt sau smântână acră sau pe bază de drojdie și lapte. Varianta pe care o vă prezint astăzi este anume pe bază de drojdie și lapte. Sunt foarte pufoase și gingașe și destul de simplu de pregătit. Haideți să începem! Vom activa mai întâi drojdia uscată. În vasul cu laptele călduț adăugăm o linguriță din cantitatea totală de zahăr și drojdia și amestecăm. Lăsăm drojdia deoparte timp de 5-10 minute. Într-un bol vom amesteca bine cu untel oul la temperatura camerei, zahărul, sarea și la dorință puțină pastă sau esență de vanilie. În total, în această rețetă am folosit 2 linguri de zahăr. Dacă le doriți mai dulci, puteți adăuga mai mult, însă dacă intenționați să le serviți cu gem sau miere, atunci clătitele nu necesită mai mult zahăr. Când drojdia s-a activat, o vom turna în amestecul de ou și vom adăuga și uleiul. Amestecăm bine, după care vom cerne făina. În cazul dat, eu am folosit 220 de grame de făină, însă în dependență de mărimea oului s-ar putea să aveți nevoie de un pic mai mult sau mai puțin. Oul meu a avut 55 de grame, așa că vă recomand să începeți cu 200 de grame și să adăugați câte puțin. E foarte important însă ca aluatul să nu fie imbibat cu prea multă făină, altfel clătitele nu vor fi la fel de pufoase. Iată consistența pe care am obținut-o, iar acum vom acoperi bolul cu o folie de plastic sau cu un prosop umed și lăsăm aluatul să se odihnească într-un loc cald pentru o jumătate de oră. După jumătate de oră, aluatul s-a mărit puțin în volum și suntem gata să prăjim oladiile. Înfierbântăm bine o tigaie și o ungem cu puțin ulei. Ungeți tigaia după necesitate, eu am adăugat foarte puțin. Iar acum vom forma clătitele cu ajutorul unei linguri. Ca aluatul să nu se lipească de lingură, vă recomand să aveți la îndemână o cănuță cu apă în care să o înmuiați înainte de a lua aluat. Puteți să le faceți cât de mari sau mici vă plac mai mult, însă țineți cont că ele se măresc destul de mult. Acoperim tigaia cu un capac și prăjim clătitele la foc mediu scăzut, timp de aproximativ 1 minut pe fiecare parte sau până când se rumină frumos pe ambele părți. Repetăm la fel cu tot aluatul rămas. Din această cantitate de aluat, eu am obținut în jur de 15 clătite. Vreau să rup una și să vă arăt cât de pufoase au ieșit. Ele se păstrează pufoase chiar și a doua zi. Eu le-am pus într-un container închis hermetic și au fost la fel de bune și a doua zi.
Oladeiile sunt cel mai bine savurate în stare caldă, se pot servi cu diverse gemuri, fructe, miere, sirop de arțar, absolut orice aveți la îndemână. Dacă nu ați mai probat aceste clătite până acum, atunci cu drag vă invit să le încercați și voi. Linkul către rețeta integrală scrisă o veți găsi în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă doresc o zi cât mai delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!